Stimați prieteni, bună ziua! Astăzi suntem la cea de-a șapte ediție a analizelor economice. Vreau să vă reamintesc că mie îmi spune Veceslav Ieniță, sunt expert la IDIS Viitorul și această format de discuție îl realizăm împreună cu Privescu. De aceea, emisiunea de astăzi, precum și celelalte precedente emisiuni, puteți vedea sau pe pagina oficială a IDIS Viitorul, sau pe pagina Privescu sau pe pagina mea personală ioniță.md, unde dumneavoastră puteți să urmăriți toate celelalte subiecte pe care noi le-am discutat și care, în opinia mea, reprezintă un interes public. Astăzi dorim să discutăm despre migrația în Republica Moldova și acest subiect îl discutăm din simplu motiv că voi prezenta datele unui sondaj pe care noi realizăm deja 5-le ani. IDIS Viitorul are o experiență bogată de aproape 20 de ani de zile de realizarea sondajelor cu tentă economică. Știu că foarte multă lume se interesează de sondaje politice, însă foarte multe fenomene economice, foarte multe procese economice pot fi măsurate, analizate în baza sondajelor. Noi lucrul acesta îl facem și unul din sondajele care îl facem o dată pe an este înclinația spre plecare peste hotarea cetățenilor Republicii Moldova. În acest an am făcut într-un format mai restrâns, am pus doar câteva întrebări în baza căror noi am dorit să aflăm care este intenția cetățenilor Moldovei de a pleca peste hotarele țării. Pentru nume nu este secret că cetățenii noștri plecați peste hotare, care sunt numiți diaspori, dar de fapt ei sunt migranți cu reședință temporară. Deci, din nefericire, mulți de ei, nici ei nu știu, nici noi nu știm, dar se cunoaște în experiența altor țări, că ei niciodată nu s-au mai întoarce acasă, până ce ei nu sunt diaspora, dar sunt cetățenii noștri care sunt înregistrați în Republica Moldova, care au cetățenii Republicii Moldova, au toate drepturile de vot, însă de ani de zile sau peste hotarele țării. Noi dorim să aflăm cât sunt ei, cei care au rămas în țară, ce vor ei să facă. Și pe finalul acestei ediții vom vorbi despre două aspecte care se discută în ultimul timp. Impactul sau puterea care o exercită populația noastră migrată peste hotare. Voi utilizați sintagma diasporă, ceea ce, încă o dată repet, nu este în tocmai diasporă. Migranții noștri care o exercită economic și politic, deoarece suntem în ajunul alegerilor, mai avem încă o lună de zile până la alegeri, deci dorim și acest aspect să-l analizăm. Deci prima întrebare care o punem și de fapt care ne dă răspunsul este legată, întrebarea noi o punem foarte simplu, deci în general există două tipuri de a întreba cetățeanul nostru privind plecarea. Una este de ordin general, dacă el în general crede că ar fi bine să plece peste hotare, această întrebare pur și simplu arată disponibilitatea omului de a nu rămâne în Moldova. A doua întrebare este una mobilizatorie, deci noi întrebarea o punem direct foarte exact. Dacă cineva intenționează următoarele luni să plece peste hotare. Astfel, răspunsul la această întrebare este unul foarte clar. Omul deja a luat o decizie și el dorește viitorul cel mai apropiat să plece peste hotare. În acest an avem o surpriză care, după mine, are trei explicații. Fiecare de voi vă alege pe cea care vă place. Deci, dacă ne uităm atent la prima slide, noi vedem că în acest an 15,2% din cetățenii Republicii Moldova cu vârsta de peste 18 ani, au spus că intenționează în viitoarele luni să plece peste hotarele țării. Dacă ne uităm atent în dinamica de ultimii ani de zile, acesta este cel mai mic indicator din toți 5 ani de zile de analiză. De ce aceasta se întâmplă? Cum și-o vom explica? Doar vreau să menționez că noi am luat doar cei care au dat răspuns la întrebare, însă rata de răspuns la noi la această întrebare este de aproape 100%. Deci, spre deosebire între sondajele politice, unde oamenii nu vor să răspundă la întrebare sau evită să dă un răspuns, la sondajele de ordine economic, la noi, de regulă, rata răspunsului este la 98%, 97% în plus. În acest caz, noi am avut aproape 100% răspunsuri, cel mai slab am avut 97%, aproape 98%. Deci, practic, aceasta arată că cetățenii noștri la subiecte economice știu exact ce vor să spună și nu suntem să spună. De 15,2% din cetățenii Republicii Moldova spun că sunt dispuși sau deja au luat decizia în următoarele luni să plece peste hotare. Aici vreau să vă reamintesc că la cifrele precedente, în realitate însemna o migrație a cetățenilor la nivel de 30-35, chiar în unele cazuri aproape 40 de mii de oameni, deci mire 35 de mii de oameni. Un 15% înseamnă același nivel de migrație, deci în jur de 30-35 de mii de persoane, în acest an cel mai probabil vor părăsi teritoriul Republicii Moldova. Dar trebuie să spunem că tot în sondajul nostru avem și oameni care spun că au fost peste hotare sau întors înapoi acasă, unii din ei vor să întoarcă înapoi, unii spun că din contra vor să rămână în țară. Despre aceasta vă vorbi ceva mai târziu.
Întrebarea este din ce cauză în acest an avem o cifră atât de micuță de 15,2%. Sunt trei răspunsuri. Primul răspuns care vine la suprafață este că deja nu mai are cine pleca. Deci dacă ne uităm atent în prezent, noi atestăm o rată mai micuță a celor care vreau să plece peste hotare, exact din, unde, din zonele unde avem cel mai mare număr de oameni plecați peste hotare. Altfel spus, s-a epuizat bazinul de plecare. Nu mai are cine pleca și lucrul acesta se va vedea mai târziu dintr-un sondaj unde direct ne dăm seama. Al doilea lucru, are o tentă ușoară politică, dar tot se merită de analizat, cetățenii Republicii Moldova, în ajunul alegerilor parlamentare, speră că viața s-a schimbat și atunci unii din ei spune poate s-ar merita să nu plec peste hotare și cred că aceasta tot are o influență în decizia lor. Deci oamenii întotdeauna în ajunge electorală și după electorală, întotdeauna așa a fost, indiferent de perioada care suntem noi, au avut niște așteptări mai ridicate și oamenii cred că lucrurile vor fi bine. Și al treilea, care de fapt pentru unii vor considera că este unul cam irealist, dar în opinia mea totuși are dreptul la viață, totuși cu toate neplăcerile, cu tot ce spunem noi, că la noi în Republica Moldova lucrurile sunt rele, că la noi nu merge totul bine, totuși calitatea vieții la noi în Moldova se schimbă, calitatea vieții s-a îmbunătățit și unii într-adevăr consideră că deja există o fereastră de oportunități de a munci aici acasă. Și lucrul acesta îl spun că în baza următorii întrebări care o avem, știu că mulți nu vor plăcea acest răspuns, dar totuși trebuie să dăm viață și aceste posibilități. În opinia mea, cel mai important este că nu mai era cine pleca, a doilea oameni în ajunge electorală consideră că poate lucrurile se vor schimba spre bine și atunci spun că poate nu s-ar merita să plec din țară, însă mai avem și această oportunitate că unii s-au găsit o soluție de a trăi aici în Republica Moldova și în acest motiv ei nu spun că trebuie să scotați. Următorul slide, care de fapt confirmă ceea ce am spus eu a treilea, a fost întrebarea dacă oamenii au fost peste hotare și nu doresc să mai plece înapoi. Adică am pus întrebarea dintre cei care în ultimii 3 ani de zile au fost peste hotare, câți din ei sunt în Moldova și nu mai vor să plece peste hotare. Iarăși în acest an avem o cifră record, 13,7%, ceea ce nu e foarte mult dacă ne uităm comparativ cu anul 2017-2018, însă am avut în 2019-2020, cred că au fost cei mai triști ani din istoria Republicii Moldova, deci a fost ani în care practic a fost cel mai mic nivel dintre cei care au fost peste hotare și spun că nu mai vor să plece peste hotare. De fapt, oamenii sau erau peste hotare sau dacă au venit acasă spuneau că vor să plece imediat. În acest an avem o schimbare acestui indicator, 13,7% din cei care au fost întrebați spun că în ultimii 3 ani de zile au fost peste hotare și nu intenționează să plece cel puțin în viitor apropiat, altfel spus și au găsit aici ceva, o soluție pentru ei și vor să rămână acasă. Este extrem de important să ne uităm la dinamica pe vârste ale cetățenilor, deoarece noi în mediu am spus că sunt 15,4%, dar după câte bănuiți, structura și comportamentul cetățenilor este diferită în dependență de vârstă. Dacă ne uităm la vârstă, vedem că tinerii care vor să plece peste hotare este 28%, practic este dublu față de ceilalți. Pe locul 2 se află cei de la vârsta 30-44 de ani, iar ultimii sunt cei cu vârsta de la 60 de ani, care doar 5,4%. Deci noi avem și persoane în vârstă. Cred că cel mai mult e legat de integrarea familiei, pleacă copiilor, dar numărul lor este foarte micuț. 5,4% din persoanele în vârstă spun că ar dori să plece peste hotare. Cât privește tineri, vedem că ei domină. Aici este un element important. Noi am avut 2 ani de la zile și l-am definit-o ca a doilea val de migrație când oameni cu bunăstare, oameni de vârsta de 30-44 de ani, oameni care sunt căsătoriți, au familie, au copii, numărul lor brusc a crescut. În acest an avem o scădere a acestui număr, ceea ce puțin ne bucură, însă în privința tinerilor aș vrea să discut aparte și în următorul slide noi vedem dinamica privind tinerii, vârsta de 18-29 de ani, de fapt, care sunt viitorul acestei țări și ne observăm că dinamica lor nu s-a schimbat. Dacă ne uităm atent la graficul următor, observăm că tinerii în acest an, 28%, este practic media în ultimii ani de zile. Cea mai mare inclinație spre plecarea tinerilor a fost în anul 2018, 30%, însă aceasta bateră nu este una foarte mare. Cert este o singură concluzie. Dacă, în general, numărul celor care doresc să plece peste hotare a scăzut puțin în Republica Moldova, ceea ce ne-ar duce la ideea că unii oameni
s-au întors și își caută o soluție aici acasă, unii speră că vor putea să facă ceva aici în Republica Moldova, unii au niște așteptări pozitive, poate legate de rezultatul alegerilor. În privința tirilor, situația este cum a fost una extrem de tristă, așa și-a rămas extrem de tristă, practic fiecare a treilea tânăr spune că vrea să plece peste hotare și decizia lui de a pleca peste hotare timp de 5 ani de zile nu s-a schimbat. Deci tinerii, după cum 5 ani de zile în urmă spuneau că vreau să plece, exact așa și acum vor să spună. Este cel mai stabil grup care nu-și vede nici de cum legătura și soluția aici în Republica Moldova și fiecare a treilea din ei spune că vrea să plece. Este foarte interesant că avem o diferență destul de puternică legată de intenția de a pleca peste hotare de sexul respondentului. Astfel, bărbații sunt cu 50% mai mulți determinați să plece peste hotare decât femeile. Dacă în rândul doamnelor avem 12% din doamne au spus că ar dori să plece în viitor apropiat peste hotare, atunci în cazul bărbaților această cifră este de aproape 19% sau cu 50% mai mult decât femeile. Tot un aspect interesant, și aceasta după mine este evident, există o diferență dintre dorința de a pleca peste hotare în dependență de locul de traier respondentul. Noi am împărțit între orașe și sate. Aici, dacă am luat municipiul Chișinău, vă pot spune că în municipiul Chișinău rata celor care doresc să plece în Republica Moldova în următoarele luni este cea mai micuță. Practic, locuitorii din municipiul Chișinău sunt cei mai puțin dispuși de a pleca peste hotare. Este unica insuliță din Republica Moldova care în ultimii ani de zile atestă o creștere în numărul populației și este nu atât o creștere naturală, cât este o migrație internă și la noi cetățenii Republicii Moldova pleacă din sat în două direcții, sau la Chișinău, sau peste hotare. Din acest motiv, doritorii din Chișinău de a pleca peste hotare este micuț, însă cei din oraș, la general, care este în Cluj și Chișinău, au o dorință de a pleca peste hotare cu 30% mai micuță decât cei din sate. De fapt, forța motrică sau migrația de bază care are loc în Republica Moldova are loc din contul satelor. Și încă o dată repet, cetățenii din sate migrează în două direcții. Sau la Chișinău, sau mai rar în centrele raionale, sau cel mai des în afara țării. De rezultat, noi avem o depopulare puternică, anume în zonele rurale. Deci asta a fost, pe scurt, contextul migrației cetățenilor Republicii Moldova, încă o dată repet, în baza unui sondaj realizat de către CBS AXA la comanda Iris Vitor. Noi am aceste întrebări le punem pe parcursul a 5 ani de zile. În acest an n-am avut posibilitatea să facem un sondaj în mod separat, dar în cadrul unui omnibus am rugat pe cei de la CBS AXA să plaseze câteva întrebări pentru migrație, deoarece am dorit să păstrăm continuitatea acestei analize și situația ca rezumat ar putea fi în felul următor. În acest an înregistrăm o ușoară scădere a numărul cetățenilor care vor să plece peste hotare, însă în rândul tinerilor acest lucru nu se atestă. Avem o înclinație spre migrația bărbaților cu mult mai puternic decât a doamnelor și avem o înclinație spre migrația, ceea ce este evident, a populației din sate comparativ cu cei din oraș. Și evident, pe final, n-aș putea să nu menționez și două elemente importante care își lasă amprenta migrația asupra Republicii Moldova. Prima amprentă pe care o lasă migranții este legat cu banii care trimit acasă. Și în acest an, cel mai probabil, noi vom asista la un nou record istoric și anume volumul remitențelor în acest an cel mai probabil va fi cel mai mare din istoria Moldovei. Dacă ne uităm atent la graficul pe care îl vedeți în spatele meu, volumul remitențelor în anul 2021 deja în valoare anuală a ajuns la 1.638.000.000, adică pentru ultimele 12 luni de zile, ceea ce este aproape de record absolut din 2008. Pentru primele 4 luni ale anului, pentru luna mai, datele vor fi disponibile cel mai probabil după data de 20 iunie și noi atunci vom vorbi separat pe acest subiect, dar în primele 4 luni ale anului, vorbim despre luna ianuarie, februarie, martie, aprilie și marți-aprilie, volumul remitenților a fost un record absolut pentru Moldova, 513 milioane de dolari, mult mai mult decât media pentru aceste 4 luni ale anului și mai mult cu 30 de milioane comparativ cu recordul precedent din anul 2008, când a fost stabilit și recordul anual. Deci, eu putem spune că în anul 2020 diaspora va transfera în Republica Moldova, sau migranții noștri vor transfera în Republica Moldova, cel mai mare volum de bani din istoria Moldovei.
Al doilea exercițiu este impactul economic și al doilea este impactul politic. N-aș putea să-l evit, am mai vorbit la acest aspect, dar cred că cu aceasta trebuie să finalizăm. În opinia mea, în acest an la lege parlamentare, migranții noștri vor avea cea mai puternică voce din istoria Republicii Moldova legată de alegerile parlamentare. Dacă în alegerile precedente, cei din maximul ce am avut noi, cei din diasporă au votat la nivel de 3-4 mandate de cedeau, în acest an noi vom avea, cred că, un impact de cel puțin 10-11 mandate, posibil și mai mult. Lucrul acesta, această analiză am făcut-o în baza unui analize istorice, dacă ne uităm foarte atent. Cel mai mult oamenii noștri de psihotare au participat la prezidențialele din turul 2 din anul 2020, aproape 256.000, dar aici trebuie să spunem că cei din diaspora au un comportament totalmente diferit decât cetățenii din interiorul țării. Dacă în interiorul țării oamenii participă mai activ la parlamentare și participă mai pasiv la prezidențiale, atunci cei de psihotare din contră. La parlamentare participă mai pasiv, însă la prezidențiale participă mult mai activ. Însă sunt două nuanțe care tot trebuie să ne uităm atent în grafic să observăm. Dacă vă uitați atent, în cazul, în general, cei din diaspora, și asta este graficul de jos, au o tendință de activism civic din ce în ce mai mare. Dacă în 2005, conform estimărilor mele, doar 6% din cei aflați pe psihotare au mers la vot, atunci, în 2020, am avut aproape 32% din cetățenii noștri aflați pe psihotare. Fiecare al treilea cetățean din Republica Moldova aflat pe psihotare, în anul 2020 a exprimat interesul de vot. Deci, da, în parlamentare ei participă mai pasiv decât în prezidențiale, însă, la general, activismul cetățenilor noștri este cu mult mai mare decât a fost în trecut și dacă vă uitați, mai este încă un element. În parlamentarele anticipate, cetățenii noștri participă cu mult mai activ decât în parlamentarele ordinare. De aceea, ținând cont de faptul că ei în parlamentare participă mai puțin ca la prezidențiale, totuși, ei participă din ce în ce mai activ pe parcursul ultimilor 15 ani, iar la anticipate participă mai activ decât la parlamentarele ordinare, consider că în acest an noi vom avea din cetățenii noștri psihotari undeva o prezență la vot de 20%, adică fiecare a cincilea va veni la urnă de vot, ceea ce înseamnă aproape 170.000 de voturi, și transformat în mandat înseamnă 11 mandate. Desigur, prezența poate fi și mult mai mare, noi estimăm că putem ajunge la 195.000 sau poate chiar și mai mult, însă până la urmă considerăm că cea mai apropiată cifră de realitate este cea de 170.000. Aceasta a fost pe scurt, cetățenii noștri, din nefericire, continuă să creadă că în Republica Moldova nu ai o soluție, doresc să pleci pe psihotare. Partea bună este că intenția de a pleca pe psihotare în acest an este cea mai mică. Partea tristă este că în rândul tinerilor, cum doreau să pleci, așa își doresc să pleci mai departe. Vă doresc o zi bună în continuare și încă o dată vă reamintesc că acest material este realizat de IDIS Viitor împreună cu Privesc EU. Materialele pot fi văzute pe pagina IDIS Viitor, pagina Privesc EU și pagina mea personală, ionita.md. O zi bună!